La Căminul de Bătrâni din Nărcești am întâlnit-o pe Anica Crudu. Amintiri din perioada celui de-al doilea război mondial. Salut! Sunt Piratin Izabela Erica și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. Era și rușă la noi, era și soldați, nu știu și era, dar era foarte mult armată. Era cam, aveam 15 ani, 16, știu, pe atunci. Și vă înțelegeați cu soldații? Ce viață duceați cu dânsi în sat? Satul ăsta, soldații erau cu viața în cantonamente, tot în casele noastre, s-au controlizat, știi? Trebuie să facem o casă liberă ca să stea și soldați cu noi. Deci într-o casă stătea soldați, într-o casă stăteam noi. Și am trăit iarna, anul și ala împreună cu soldații noștri și cu care erau pe acolo. Erau ostașii noștri, soldați români. Da. Era regimentul 13 de Robanți, care era activ pe la noi din sat, acolo. Și cam asta au fost. Armata cu noi, înlocuiesc în casă cu noi. La un loc cu noi. Cu o cameră avem două camere, în una stătea soldați, în una stăteam noi. Eu cu mama și cu o soră. Ați fost la școală? N-am făcut școală. Pentru că... Am fost primul trimestru și mama fiind badană și singură, nu m-a mai lăsat, că las că n-am să fac profesoară, că am soțând pe lângă mine. Și așa au fost și eu nu știu care. Dar am venit înspre Florii, într-o dimineață, așa, pe la o 12 noaptea, cred că era. Eu stăteam cu mama, dormeam în casă și am auzit ceva zgândăituri afară. Eu am ieșit afară și am venit înapoi în casă și i-am spus mamei, mamă, zic, când au venit rușii atunci întâi, mamă, zic, nu știu, și trec niște oameni pe sub gard. Și târâi ceva după ei. Dar ei avea ceva, nu știu, parcă nene spăret era ca iese care ducem noi acum, Aragatul. Era ceva și târâie după ei. Și mama spune, ce da? Ei, să aibă leacă, aici trebuie să auză, ca să va veni rușă. Într-o bună zi, să auză treaba asta. Și ce vai de mine, ce aici se rușă. Și când au ieșit și mama afară, am ieșit și eu, că atunci eram de acum numai eu cu mama. Că fetele celălalt s-au căsătorit și s-au dus la locul lor. Eu eram numai cu mama, singură acasă. Și uite și mama, vai, unde e și atunci au 40, asta era în sala de Florii. Adică ca mâine era Florii. Ei au venit în sala aceea de Florii, rușă. Și așa mama știe, așa-le branduri, zice. Și nu uit vorba aceea mamei, nici acum. Uscă-s branduri. Ei, nemții erau mai deștepți, dar mai grozavi ruși au fost când pus stăpânire. Da. Asta, au fost a lor. Și cu dânsi, de dânsi n-a scăpat. Tot neamțul era mai deștept. Era mai deștept, dar o căzut prost. O căzut prost, să știi. O rămas de bucluc. Așa după minte mea, să știi, mata. Ce să facem? Fiecare cu lui. Ai învățat, eu carte nu știu deloc. Tot era cu război, tot era cu ce, lasă că n-am făcut profesoară, lasă că n-am ce așa. Eu am fost și am fost liniștită și am muncit și am trăit și mi-am făcut și eu viața mea, cum s-a putut și uite că trăiesc și azi. Și încă parcă aș mai vrea să mai trăiesc, ca să mai știu și eu să mă duc înapoi acasă la mine. Nu vreau să rămân pe străin, că-s prea străinat. N-am pe nimeni, nu. Dar acolo... Dacă îmi spuneți casa dumneavoastră, la ce vă gândiți? Casa? Da. Că spuneți că vreți să vă întoarceți la casa dumneavoastră. Nu, eu știu ca să pot să fac. Știu ca să-mi fac ceva, cu chirie am să mă duc și tot am să stau. Mai eu cu chirie. Am pensia mea. Zice, care am pensie, că am pensie. Foarte bun. Eu sunt mulțumită cum o am. Aproape 10 milioane și așa, sau 10.000, nu știu cum să vă spun. Și mă descurc, așa cum sunt. Am mărită cum sunt, dar sunt de drum, să mă duc. Tot mă mai cunoaște și pe mine, oamenii mă mai ajută, mai o rudă, mai una, alta, Dar așa. prieteni și rudi mai aveți în Iași? Cum? Prieteni și rudi, familie mai aveți în Iași?
Mai zic, mai am nepoate acum, am nepoți de la Neumuliț și Vasile, băiatul cel mare, are și el 2 fete, stau bine. Alt băiat are 5 copii și el, iar sunt și așa e bine. Și poate zici că să face în el să pripășească și pe bunica pe lângă ei, că nu fi foc, nu le-i face nicio rău. Ce să fac? Dacă am ajuns așa... Asta